Salut, eu sunt Gicu, astăzi voi face dulceață din coacăză și din agreș. Am mai multe feluri de coacăză și agreș am numai acestea. Vom amesteca, le voi culege pe toate și voi face o dulceață, deci asta este coacăză neagră și avem și albă și le voi pune într-un cazan, le voi fierbe pe toate la un loc. Hai să facem asta. Eu am cules toată coacăza și uite cât mi-a ieșit, deci la început mi se părea, dar ce aici, repede culeg, și m-am apucat de cules și mi-a luat vreo 5 ore, aha, repede, da, uite ce repede, cel puțin vreo 5 ore mi-a luat, dar mai multe ore mi-a luat. Că știi că este măruntă și mi-a luat mult timp până am cules-o, dar la iarnă mă voi bucura. Deci aceasta este coacăză roșie și uite cât mi-a ieșit. Și va trebui să o spălăm bine sub un jet de apă, apoi de pus împreună la fiert. Și aceasta este neagră, tot este cam măruntă și mi-a luat o mulțime de timp să o culeg. Aceasta este tot neagră, numai că este mai mășcată și am cules-o puțin mai repede, dar oricum greu. Și aceasta neagră la fel, uite cât mi-a ieșit aici. Aceasta este cea mai măruntă, este albă. Și mi-a luat tot o grămadă de timp, dar cum am zis, nu regret. Trebuie să le spălăm bine în apă și să ne pregătim să facem dulceață pe iarnă. Hai să facem asta. O pun aici. Da. Așa, bun. Am pus-o aici. Ok, și pe asta tot, așa. Acum dau drumul la apă. Deci toată coacăza nu va încăpea într-un ceaun și am decis să pun în mai multe ceune. Acum voi spăla coacăza roșie și voi pune proporțional. Acum o voi spăla pe aceasta albă. A mai rămas doar să spălăm coacăza aceasta neagră, mai măruntă și gata, vom pune la fiert. Am finisat și eu mă gândesc că coacăza din ceunul ăsta mic va încăpea aici. Acum trebuie pus la fiert. Acum va trebui să o punem la foc încet și acesta este un experiment, nu este un video how-to, adică un video tutorial. Eu am mai făcut dulceață din butui și din prune, dar de coacăză încă nu am făcut. Deci hai să punem la foc încet. Și vom amesteca ca să nu se lipească la fund. Deci asta o voi pune aici mai bine. Deci voi pune zahăr acum, încă n-a reușit să fiarbă. Deci voi pune zahăr. Voi pune cam mult zahăr, după gustul meu, îmi place dulce. De ce este dulceață? Că să fie dulce. Și gata, aștept să fiarbă. Aici este ceva timp de când fierbe și deja trebuie oprit, trebuie să se răcească și depus la fiert a doua oară, mâine. Și aici am oprit deja că acesta a fiert mai repede, că este mai mic. Acum a rămas să oprim și pe acesta, ajunge cât a fiert azi. Și am mai adăugat încă zahăr, pentru că era cam acru și era cam puțin zahăr, după gustul meu. Acum trebuie doar să opresc. Deci a venit ziua a doua și trebuie să continuăm să mai fierbem o dată
Dar eu am gustat și mi s-a părut încă acru și eu am decis să mai pun încă zahăr, că era prea acru. Și aici este zahăr. Punem un pachet întreg, că este cam acru chiar. Voi pune pe tot aici. Și vedeți, când am pus zahărul s-a ridicat nivelul. Și eu am scos de aici și am pus în ceul ăsta mic, în cazanul ăsta mic. Și de aici tot am scos și am pus aici. Și tot așa fac și aici. Mai adaug zahăr că să nu buhnească borcanele. Și voi da focul. La foc încet. Acum lăsăm așa, nu pun niciun capac că se lipește și nu trebuie niciun capac de acoperit. Așteptăm să fiarbă, apoi mă gândesc că le voi pune în borcane și le voi încuia. A trecut ceva timp de când fierbe această dulceață și o mai amestec din când în când. Acum încă este prea subțire și este prea devreme de pus în borcane. Trebuie să mai fiarbă până se va face mai groasă. De exemplu, ca în acest cazan. Acum asta e bună de pus în borcane. Aici încă nu e bună, aici trebuie de mai amestecat. Se face mai groasă, pe urmă vom pune. Dar aici eu sterilizez borcanele ca să fiu sigur să nu bucnească, să fie tot dezinfectat și capacele tot le dezinfectez, ele sunt în apă. A trecut 5 minute, acum scoatem borcanul și punem altul. Aici este gata deja, acum o voi pune în borcane. În sfârșit a fiert și acesta destul și acum trebuie să-l pun în borcane. După aia voi încuia borcanele. Pe alea deja le-am încuiat care le-am făcut. Acum hai să terminăm cu asta. Deci mi-au ieșit 13 borcane și trebuie să le las să răcească vreo 2 zile, să le acoper și după aia le voi duce în beci la rece. Dar până când le acoper. Lucrul meu s-a finalizat și mă bucur foarte mult că mi-a luat tocmai 3 zile până am făcut, până am cules, până am fert și asta e, dar am finalizat și la iarnă va fi bun. Este chiar bun pentru sănătatea această dulceață, deci. Și m-aș bucura dacă ați aprecia acest video, pentru că m-am chinuit, am făcut asta. Dar nu mi jale de acest timp, cum am spus că este foarte bună și asta e. Vă mulțumesc și pentru vizionare și lăsați un like, distribuiți acest video și ne vedem data viitoare. Ciao!